Dar zi să dea afară, man. Da, mă, afară-i, dă la zonă. Își vinde golf și să le rupe în șanțul. Dacă se dă afară. E nervos, auzi-l. Bine, Zozo! Bine, mă! Bă, vezi că e roșu. Stai, bă, stai. Se apărea scânteie, man, aici, ești prost? Bă, dă-te să se... Se apărea scânteie, man, jur. Degeaba. Uai, dă-te că poate plecat. Mere la Real. Merge la Realul. Nu, plecat, merge la Real. Ah,